Bună ziua! Dumneavoastră sunteți domnul Tilică? Câți ani aveți? Bravo! Sunteți tânăr. Da, aveți și brățărică, sunteți domnul Tilică. Aveți 47 de ani, numărul foii de observații. Domnul Tilică, eu sunt asistenta de salon, lucrez cu domnul dr. Georgescu, care v-a prescris în foaia de observație analize de laborator. Sunteți de acord? Da? Bravo! Ați mai recoltat analize? Da. Foarte bine, să vedeți din foaia de observație, pentru că dumneavoastră aveți un tratament cu anticoagulante aici, ceea ce înseamnă că o să vă recoltez și teste de coagulare. Da? Bine, bravo! Imediat începem. Aici avem și confort, deci am asigurat confortul, este aerisit, este bine aerisit. Dumneavoastră, pentru că ați mai recoltat și sunteți mobilizabil, pe sta în poziții șezând, da? Cu mâna la care voi recolta. Așa, va fi sprijinită pe suportul scaunului. Da? M-ați întrebat dacă dumneavoastră v-ați fi deplasat, cum reușeam să vă recoltez? Foarte bine. La pat. Da? Deci la pat, dumneavoastră stăteați în decubit dorsal, da? Cu mâna în abducție, în extensie și în supinație. La fel și acum. Da? Bravo! Sunteți cu minte. O să ne pregătim materialele necesare, deci pentru recoltarea analizelor dumneavoastră, mai verific o dată în foaie. Deci aveți de recoltat glicemii, teste de coagulare, hemoleucogramă, VSH, lipide, colesterol, alat, asat. Da, bine. Deci pentru recoltarea acestor analize o să-mi pregătesc o tablă medicală sau eu am acest cărucior rulant cu care mă pot deplasa foarte ușor la dumneavoastră. Vă voi respecta și intimitatea prin acest paravan. Pentru recoltare, deci avem nevoie de holder. Da? Deci acest holder are în partea superioară un ambou, deci un tub. La extremitatea opusă are două aripioare. Acul, care este bicolor, deci înainte de utilizare, deci noi vom verifica dacă sigiliul acului este integru și data de expirare. Da, sunt foarte bune. O să pregătim un garou, paduri alcoolizate, apoi eprubetele în care noi vom recolta, deci pentru biochimie voi folosi recipientul cu dop roșu. Deci pentru testele de coagulare cu dop bleu, iar pentru hematologie cel cu dop mov. Atât avem de recoltat. Dumneavoastră ați fost pregătit de colega mea, după care a fost în tură ieri. Nu ați mâncat în dimineața aceasta? Bravo! Nu ați mâncat. Așa. Ne pregătim și recipientul pentru transport analize, avem mănușelii, avem și recipientul pentru colectarea deșeurilor. Păi este frică? Nu. Ați mai recoltat? Bravo! Ați mai recoltat, deci nu aveți niciun fel de emoție. Mă voi spăla primul, mă dezinfectez. O să-mi pun mănușile. Dumneavoastră puteți să mai îmi spuneți ce tratamente ați mai urmat. V-ați întrebat care este scopul recoltării? Imediat vă spun. Deci ajută pe domnul doctor la stabilirea diagnosticului. De asemenea, poate să stabilească diagnosticul dumneavoastră
Și totodată urmărește evoluția tratamentului, pentru că dumneavoastră a spus că urmați tratament cu anticoagulante și atunci, în funcție de rezultat, domnul doctor va scade sau va crește anticoagulantul. E mai greu cu mănușile. Da, o să verific mai întâi, să vedem cu de unde vă recoltez. Dar dumneavoastră stați foarte bine cu venele. Deci vă voi recolta de la plica punchtului. O să leg garoul la 7-8 cm de lungul puncției. O să vă rog pe dumneavoastră să strângeți pumnulețul. Bravo, da. Garoul nu să țin mai mult de un minut. Eu voi desige la acu. Mai întâi partea care este deschisă, îl împiletez la holder. Voi lua un pad alcoolizat și voi dezinfecta prin mișcări circulare de la centru spre periferie, nu strâns, da? Bravo, sunteți foarte cu minte, mă bucur. Așa, iar cu policile de la mâna stângă voi face o compresiune și tracțiune în jos la un 4-5 cm. Funcționăm. Așa, voi recolta mai întâi. Deci recipientul cu dop roșu mă sprijin cu degetele de aripioare, iar cu policile voi împinge vacuum-timerul. Perfect. Așa. Apoi voi lua cel cu anticoagulant. Bravo. Așa. Apoi cel pentru hemoleucogramă. Bravo. Voi lua un alt pad alcoolizat. Voi scoate. Țineți apăsat până vă spun eu, da? Pentru că dumneavoastră luați și anticoagulantul. Îmi voi face și reorganizarea. Da? Nu mai curge foarte bine. O să vă pun un plasturi acolo ca să putem merge după aia la pat. Nu mai e nimic. Așa. Bravo. O să dăm acum la înțepătoare tăietoare. Tamponașul pe care l-am utilizat la infecțioase. Holderul îl păstrăm. După care, deci, eprubetele au fost etichetate cu numele, prenumele și, bineînțeles, codul cererii de analize. Le voi introduce în cutia cu capac pentru transport la laborator.